și va rămâne veșnic stăpân pe destinele sale, pe bogățiile țării. Stă în puterea popoarelor să asigure. Un echipaj dirigea către Nevoie. Personalul organizează ridicarea coletelor de la Onești de acolo. Urmează să vină Semeți, periculoși și misterioși, munții Bucegi sunt considerați de către cei ce sunt fascinați de legende și mistere un adevărat pol energetic. Acești munți ascund multe taine și multe mărturii inedite despre fenomene incredibile și portaluri spre alte lumi. Aceste cercuri și acești domni ar trebui să-și îndrepte privirea spre două direcții. Și aceasta nu prin simboluri. Simbolismul o fi bun în artă, în economie și în politică nu face doi bani. O legendă modernă ne povestește despre tunelurile secrete care leagă aceste portaluri și care sunt mult mai vechi decât am putea bănui, dar și despre locuri în care oamenii se vindecă miraculos datorită apei vii și a gurilor de rai. Bun găsit, dragii mei! Eu sunt Nicolae, iar voi urmăriți vlogumentar.tv.